Pepe, Liviu Vârciu și Alberto, cei mai buni prieteni, cei 3 muschetari, cei 3 care au speriat vestul sau cei 3 care au speriat pe toată lumea. Viața de burlac este una foarte complicată. Multe fete roiesc în jurul bărbatului proaspăt divorțat și puține sunt cele care reușesc să și rămână. Până își vor găsi jumătățile, cei 3 crai își petrec timpul la vila lui Alberto. Cum? Păi ia priviți aici. Pepe, primul dintre cei 3. Îmbrăcat lejer, artistul alege un mod inedit de a-i atrage atenția unui prieten. Pane! Schimbăm decorul, aceleași personaje, Pepe, Alberto și să vedem ce se întâmplă. O zi, Fane, dar până la urmă, fără ca să iei fără nimic de am răspuns, te concentrezi? Și poate vă întrebați pe unde este craiul Vârciu? Păi ia priviți aici. Tu ești de gândit. Bagă-le întâi direct lângă leacă. Nu mă căzi de băi. Sau uite-mă că scade. Apre și lumină. Nu mă prinde, mă lumină. Foc! Bună dimineața, Jean! Alberto, mă scrie. Băi, Jean, când vine? Jean, te-ai trezit, mă? Când vine? Așa, dacă de ce am venit, nu puteam să facem grătarul, ce tare sporei. În timp ce Pepe și Liviu Vârciu se distrează de mama focului pe seama micului lor, femeile îi așteaptă trebăluind prin bucătărie. Că de, așa se cade. Admiratoarele la bucătărie, bărbații cu farsele.